Salut! În acest clip vreau să discut despre încălzirea globală, dar în special ce putem, cred eu, să facem rezonabil și sunt decizii de bun simț. Și bineînțeles că bunul simț nu îl putem garanta la toți și am să caut să discut lucruri care le-am auzit mai puțin discutate, dar știu că au un impact mare. Și primul lucru care puțin îl știu este că depinde câteodată de la țară la țară. De genul, dacă ai o mașină electrică, de exemplu, eu personal am propriile mele rețineri, de ce nu ar trebui? Ea nu are niciun rost dacă o ai în Rusia sau într-un stat din SUA, unde principala sursă de electricitate este cărbunele. Deci nu salvezi planeta. Similar, dacă ești în Spania, unde este relativ ieftin curentul eolian, ca au multe centrale eoliene și chiar solare și de genul, acolo locul și felul în care poți să salvezi planeta este să faci mai rar duș sau să-ți speli hainele. Și atenție, deci nu spun că nu trebuie să faci duș. Deci, de oricum, dacă faci duș, preferă dușul în locul la o baie. Sau dacă faci dușul, nu-l fă de o oră, fă de 15 minute. Și așa mai departe. Nu-l fă la, dacă poți, bineînțeles, că unii transpiră foarte mult. Nu-l fă dimineața și seara, fă doar seara sau doar dimineața, depinzând de circumstanțe. Și asta este primul lucru care este poate evident, dar transportul în comun, în multe cazuri, cred eu că este, pe de o parte, elitist, dar cred eu că trebuie făcut. Și bineînțeles că transportul în comun merge unde merge. Deci, mie mi-este foarte ușor să spun în Vilnius, unde am o aplicație care îmi spune în timp real unde mi-este fiecare mijloc de transport, în care când spun, vreau să merg, de exemplu, de aici, la stația de tren sau la aeroport, să-mi spună cu ce autobuze trebuie să merg, cât să aștept, unde să traversez și îmi spune pe GPS cum să merg. Și ar fi cam greu să-ți pretind la alții, de exemplu, dacă ar merge la aeroport, să aibă să facă la fel. Mai bine își iau ei taxiul, că este clar că taxiul te duce în timpul care te aștepți, cu poate o mică eroare, dar nu atât de mare cât te poate duce un autobuz care nu-l, poate orarul nici nu merge. Deci, un alt lucru care s-ar putea surprindă pe unii, dacă poți, și asta, dacă poți, este legat de mai multe lucruri, trăiește la bloc. Și blocul are dezavantaje, nu vreau să spun că nu, dar un avantaj mare este că totul este aproape. Și nu din cauza că este bloc, dar lângă bloc poți să faci o școală sau o grădiniță. Și este cam greu să faci, dacă cei 30.000 sau 40.000 de locuitori sunt răspândiți în căsuțe. Deci eu stau într-un cartier din Vilnius care are vreo 45.000 de oameni sau ceva de acolo, să zicem 40.000, și am acolo 3 licee, unul chiar de clasă. Am grădinițe, am școală gimnazială și de genul. Și am 4 supermagazine. Și vreau să spun că acel cartier este un cartier de margine, de genul Pantelimon, cred că ar fi în... Chiar nu știu București prea bine, dar vreau să spun, gândește-te la ceva minor, dar la 40.000 de oameni poți să pui un Lidl. Și este mult mai greu de pus la 40.000 de oameni răspândiți în forma unui sat. Și mai multe lucruri sunt în același loc. Ca să strângi gunoiul, oamenii de obicei își aduc gunoiul în containerul de jos și odată când duci gunoiul, duci la 1000 de oameni. Nu mergi la 300 de case și culegi individual gunoiul. Și chiar dacă o faci mai des, bineînțeles că nu o faci decât probabil o dată pe zi sau o dată la 2 zile, nu o faci o dată la 2 săptămâni, care oricum este mult mai mult efort. Pentru... Deci, la 200-300 de case, 2 ori pe lună, iese vreo 400 de cazuri, față de o dată pe zi înseamnă efectiv de 10 ori
chiar dacă vii cu un container mai mare ca să cari toate lucrurile. Deci este clar, de 10 ori mai puțin efort. Și asta nu sunt, de obicei nu este intuitiv. Deci că mulți când se gândesc la oraș, spui că totul este ieftin, totul este accesibil, ai cartofi, ai toate astea, trebuie să ți aducă cartofii. Dar asta îți aduce și alte lucruri, de genul agricultura industrială, indiferent că o acceptăm sau nu, că este plăcută, fiind făcută la scară mare, este făcută mult mai economic decât faptul că îți crești și niște pătrunjel și niște roșii și câteodată nu le crești eficient, nu le pui îngrășământul care trebuie, câteodată nu le tratezi cu pesticide, indiferent de poziția ta față de pesticide. Dar vreau să spun, faptul că trăim într-o eră industrială, asta poate să ajute foarte mult, pentru că guvernele și știința, când au să găsească o soluție, au să poată să o aplice la scară mare. Și este foarte greu de făcut dacă trebuie să înveți fiecare om în parte cum să își crească plantația. Și sublinez, acesta nu este un atac la oamenii care vor să aibă o bucată de pământ. Ce vreau să spun doar că nu este practic ca să-ți salvezi planeta. Bineînțeles că acum, pentru că am devenit mai prosperi, mulți dintre noi avem o casă afară, de vacanță. Și vreau să spun că asta de vacanță e foarte bună pentru starea noastră mentală, dar cât nu mergem cu transport public, și aici ar intra și trenurile, care sunt foarte proaste peste tot în Europa, cred eu, dar încep să devină bune. De genul, în Lituania, trenurile au Wi-Fi acum, au priză, poți ai în timp real, la fel, este integrat cu alte mijloace de transport, cu Google, de exemplu. Deci pot să-mi leg, să ajung la o stradă din Kaunas, al doilea oraș ca mărime, și pot să rezolv totul prin Google. Îmi spune că iau 3 autobuze sau 2 autobuze, ajung la stația de tren, iau bilet, iau trenul de la nu știu ce oră, ajung acolo și iau alte 2 autobuze. Deci astea sunt integrate azi în Google și asta cred eu că ar trebui să ajute. Dacă București nu are asta și România, ce obțin între orașele mari, faceți petiție la Google, asta cred eu că ar ajuta. Dar ultimele lucruri care vreau să le spun sunt, primul este cel de dietă și unii au să-și întoarcă ochii și eu de obicei îmi întorc ochii când cineva spune, măi, vezi să nu mănânci nu știu ce. Dar bineînțeles că este argumentul vegan, pe de-o parte, și vegan că animalele suferă și agricultura industrială, dar indiferent de poziția cât de vegan ești, în mod cert, vitele și porcii în particular oferă, între altele, poate un burger foarte gustos, dar oferă, între altele, și un consum foarte mare de resurse. Apă și ei înși poluează foarte mult, în special cu metan și în special vitele în particular. Deci dacă îți pasă foarte mult de mediul înconjurător, încearcă să eviți în special produsele de lapte. Deși știu că sună mai ușor de zis decât de făcut, în special poate mai vrea o înghețată vara sau, înțelegi, un burger de vită și similar cu porcul. Deci vă înțeleg, cei care sunteți în câmpul, cum vă place asta, mâncați. Deci chiar nu spun să nu mâncați, dar spun, dacă puteți doar să reduceți, de exemplu, la jumătate din aspectul acesta, dacă toți oamenii, în loc să devină vegani, în loc de 10% devenim vegani sau deveniți vegani, 50% sau își taie la jumătate consumul, acesta, în loc să scădem cu 10%, scădem cu 25% consumul de dioxid de carbon, cât îl emitem, și resursele intensive pentru a crește un animal de fermă. Și un lucru care este foarte puțin discutat, cel puțin azi, este lumea electronicilor și mașinilor electrice. Iar cu mașinile electrice, care am zis la început, vezi că depinde cum îți obții electricitatea, dar azi, și nu vorbim de Rusia, care ne face și mai mult să ne gândim la resursele regenerabile, dar avem foarte multe lucruri
în casă care consumă mult curent electric. De obicei, deși mulți nu se așteaptă, televizorul de obicei consumă destul. Nu se așteaptă mulți, frigiderul consumă destul. Nu se așteaptă mulți dacă speli des că ai copii mici, mașina de spălat adaugă destul. Și dacă mai și calci hainele, ce este foarte bine să le calci, asta se adaugă destul. Și dacă ai plită electrică, se adaugă puțin deasupra. Și dacă ai un calculator, sunt calculatoare ce consumă mari, ceva de genul 150W procesorul, placa de bază încă vreo 50W, memoria încă vreo 15-20, hard disk-ul încă puțin, și mai pui placa video care ia însă și probabil la 200W, dacă nu mai mult, dacă este ceva mai scump, și ai să adaugi în special într-o sesiune de joc, că îți puteai încărca mașina să mergi vreo 30 de km mașina electrică în sesiunea aceea de joc. Și să fiu absolut clar, nu cred că este un lucru rău să te joci, dar cred eu, de exemplu, cel mai mic lucru care poți să-l faci dacă ai un calculator foarte puternic și ești mulțumit de detalii și nu vrei să reduci fiecare, să pui, uite ce rezoluție mare ai, decât la prieten, când îți vin prietenii la ratele. Pur și simplu să activezi opțiunea numită V-Sync și cât poți să fii sigur calculatorul tău ține în stand-by după când nu-l folosești. Dacă nu poți să-l închizi, lasă-l în stand-by. Și asta combinată, cred eu că toate au un impact. Deci, mănâncă mai puțină carne de porc și de vită. Dacă poți, trăiește la oraș. Petiționează pentru un transport decent public. Și uite-te la consumul de electronice. Bun, deci sper că v-a plăcut episodul acesta puțin diferit. Rațiunea fie cu voi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!